Avem discuții cu pacienți care văd 10-20% și care consideră absolut convinși că au o acuitate vizuală foarte bună. Și nu înțeleg discuția de ce nu este bine și ce nu este în regulă. Deci lucrurile sunt foarte relative și de aceea, efectiv... Nu cumva acești pacienți continuă să și conducă? Aici este una din problemele mari. Da, așa este. Așa este. Domnule profesor doctor, care sunt bolile care te pot lăsa fără carnet? Aș începe poate cu glaucomul, care este o afecțiune puțin mai greu de depistat, mai ales dacă pacientul nu se adresează unui medic oftalmolog. Glaucom care poate duce la o îngustare a câmpului vizual și, așa cum bine știm, în absența unui câmp vizual corespunzător, ești absolut expus de a nu vedea colegii, partenerii de trafic și de a face accidente. În acest sens, aș considera extrem de util acțiunile care și există pe plan național de screening a acestei afecțiuni. Deci, iată, glaucomul, care poate interesa toate grupele de vârstă. Până la urmă, nu ne adresăm aici vârstei a treia sau absolut toate grupele de vârstă. Pe locul 2 m-aș gândi la bolile retiniene. Atât bolile degenerative, care după vârsta de 50 de ani pot fi o discuție la absolut orice pacient. Sigur, sunt mai multe forme de degenerescență, nu intrăm acum în detalii, dar și aici o evaluare anuală, un fund de ochi, poate o tomografie retiniană ar ajuta. 2, sigur, ar urma, zic eu, retinopatia diabetică. Diabetul este într-o evoluție exponențială, din păcate, de asemenea, la toate grupele de vârstă și poate induce leziuni majore retiniene cu scăderi dramatice de vedere, de acuitate vizuală. Atât prin crearea, de exemplu, de edem retinian, cât și de hemoragii intraoculare. Aici evoluția la tot ce am discutat până acum poate fi mai rapidă sau mai lentă, dar în esență tot la scăderea acuității vizuale ajungem și la faptul că devii inapt pentru a conduce autovehicule. La care dintre bolile acestea se poate încetini evoluția dacă le luăm din timp? Sigur, la toate bolile. Atât la glaucom, cât și la bolile degenerative retiniene, cât și la retinopatia diabetică. Chiar dacă nu putem vorbi de un tratament curativ, în orice caz se poate încetini și chiar stopa evoluția acestor boli. Și sigur, nu discutăm doar de carnetul auto aici, până la urmă, de ce se numește quality of life, pentru că o acuitate vizuală scăzută duce la probleme majore și în orice activitate zilnică a acestor pacienți. Nu în ultimul rând, cataracta, care de asemenea, să nu ne închipuim că afectează doar vârsta a treia, poate apărea sigur și la vârste mai tinere și de asemenea poate duce la scăderi marcate ale acuității vizuale. Aici, apropo, că dacă putem încetini, nu, dar putem trata și, de exemplu, cataracta se consideră a fi tratabilă 100%. Da? Deci ar fi o altă afecțiune care, netratată, ar duce la scăderea acuității vizuale sub un anumit prag, în care devenim inapți pentru a conduce. Care sunt semnele la care să se uite cineva ca să surprindă din timp câteva dintre aceste boli? Din punct de vedere a pacientului, scăderea acuității vizuale și ceea ce sugerez eu pacienților noștri este să acopere câte un ochi și să se uite comparativ asupra acuității vizuale. De foarte multe ori avem pacienți și nu că ar ține de pregătirea sau de gradul de pregătire a individului. Nu își verifică ochii separat și au o mare surpriză când la verificarea acuității vizuale, care sigur că se ia monocular, își dau seama că un ochi este nefuncțional. Exact. Asta nu face nimeni? Nu, extrem, hai să zic extrem de rar, da. Extrem de rar. Și atunci sigur că avem surpriza să găsim, sigur pot fi lucruri. De fapt, dacă mă gândesc, nici eu nu fac. Așa. Alții fac prea obsesiv, acum adevărul e undeva la mijloc. Dar clar aș indica acest lucru. Pe cât de simplu, pe atât de practic. Da. Și în rest, sigur, acuitatea vizuală acum este foarte relativ pentru fiecare pacient să își aprecieze acuitatea vizuală. Este un lucru foarte relativ. Sigur că noi ca și medici dăm niște indicații, da, de tratament.
Dar unii pacienți țin cont de ele, alții nu și da, continuă să conducă. Legal, cine poate să îi spună să nu mai conducă sau să-i ia carnetul? Sigur că Poliția. noi ca medici îi putem sugera acest lucru. Proximul punct în care el poate fi, să zic, în care această situație poate fi surprinsă, este la reevaluarea în vederii prelungirii, să zicem, carnetului auto. Dar atunci abia, când colegii care se ocupă de aspectul oftalmologic observă acuitatea vizuală, nici nu mai vorbesc de câmp vizual, chit că și asta este o temă, observă că acuitatea vizuală este mult sub barem. Sigur că aici totdeauna trebuie diferențiat între carnet auto amator, așa zis, și cei profesioniști care trebuie să fie indiscutabil. Da, și acolo marja de toleranță este minimală, deci ei trebuie să vadă foarte bine cu ambii ochi, sau hai zic cu fiecare ochi în parte. La carnetul auto, așa zis, amator, ochiul, să zic, cu ghilimele de rigoare, ochiul bun, trebuie să aibă acuitate peste 50%. Și asta e discutabil, pentru că și asta poate fi mult, poate fi puțin, mai degrabă puțin. Dar cel târziu, în momentul reevaluării individului, atunci, sigur că îi se poate retrage acest carnet sau, să mai primească avizul pentru prelungirea acestuia. Știți și oameni care conduc fără acuitate vizuală? Corespunzătoare, sunt convins că sunt destui, da. E ceva de făcut? E poate o legislație de schimbat? Sau? Da, poate o reevaluare puțin mai frecventă a conducătorilor auto, da, asta aș considera absolut util. Da. Absolut util. La ora actuală nici nu știu dacă există un interval foarte bine stabilit, cred că depinde și de vârsta individului, dar eu aș considera cel târziu la 5 ani o reevaluare foarte utilă. Se întâmplă și la vârste mai tinere de 50 de ani, nu? Da, absolut. Pierderea acuității vizuale. Absolut. În ce situații? Avem, să știți, foarte multe cazuri de accidente sau traumatisme. Și atunci un ochi devine nefuncțional. Dacă cumva celălalt ochi a avut dintotdeauna o mică problemă, ne trezim cu un individ care la ochiul bun are o reală problemă funcțională și ochiul celălalt totdeauna avea o problemă sau o problemă preexistentă și devine brusc inapt pentru aceste activități. Deci nu ține neapărat de vârstă. Să nu uităm că diabetul, am enunțat, poate fi prezent din copilărie. Și atunci trebuie să fim foarte atenți și cu acești pacienți. Să zic, o categorie de afecțiuni care ar putea duce la scăderea acuității vizuale dramatic și rapid sunt accidentele vasculare. Așa cum ele pot fi în sfera neurologică, cardiacă, etc., există și la nivel ocular, pot interesa fie nervul optic, fie retina și să se ducă la pierderea totală a vederii la ochiul afectat și încă rapid și brusc. Și atunci ne gândim până la următoarea reevaluare a acestui individ din punct de vedere a capacității vizuale. Apropo de carnetul auto, el poate fi extinsă discuția la orice activitate a lui, poate și profesională, poate nu anunță. Aș include această patologie în lista de afecțiuni care pot să altereze. Există vreun trend de care vă loviți în ultimul deceniu, să zicem, în materie de boli ale ochiului? În sensul unor patologii care... Da, patologii, poate nu noi, dar cu o frecvență care crește. Da, în special problemele de suprafață oculară, aș considera. Ochiul expus, exact ce ați atins ca idee, ochiul expus la lumină artificială, la monitor și așa mai departe, este mult mai expus la aceste afecțiuni. Pentru mulți pacienți este un lucru poate mai nerelevant, dar tot mai mulți pacienți vin cu simptome de nisip în ochi, de vedere neclară, au tendința să clipească des, ochii arată iritați, obosiți și aici aș sfătui să nu se trateze cu orice produs pe care l-au la îndemână în farmacie, pentru că există niște teste complexe care arată exact care este componenta lipsă din filmul lacrimal, unde este exact problema și există tratamente specifice pentru acest lucru. Deci dacă ar fi un trend, acesta ar fi. Nu vorbesc de diabet, care, după cum știți, este într-o evoluție exponențială pe plan mondial. Deci ni se usucă ochii.
De la monitoare într-un sau fel, da. de la aerul condiționat? Poate? Aer condiționat, lumină artificială, monitor, da, toți acești factori mai moderni, cum ziceți, da. Așa este. Și nu sunt deloc de neglijat, chiar dacă pacienții consideră că este un lucru absolut nerelevant. Nu este nerelevant. De aici pot să derive probleme mult mai grave în timp. Cum facem să ajungem, și acum sunt niște sfaturi de bună viață, ca să zic așa, să ajungem la capătul vieții odată cu ochii noștri? Da, întrebare foarte bună. Cheia o văd tot în controale periodice foarte serios efectuate și aici mă refer la cele oftalmologice. Trebuie să fac o paranteză. Mulți pacienți consideră că dacă au fost consultați de către un optician sau optometrist, cu tot respectul față de colegii noștri, este suficient. Pacienții trebuie să înțeleagă că un consult oftalmologic este mult mai complex. Include investigații care nu pot fi făcute de către alți, să zici, alte categorii profesionale, cum ar fi, repet, optometrist sau optician, și să nu fie relaxați că la ei totul în regulă dacă au primit un ochelar. Nu la asta se rezumă un consult oftalmologic. Deci, ajungem tot la indicația de la începutul discuției, un control oftalmologic, repet, anual ar fi ideal.